zacuscă cu fasole boabe. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi am venit la curte și o să vă arăt pas cu pas cum o să o facem la focul cu lemne rețeta de zacuscă cu fasole boabe. Încep să vă prezint ingrediente. Am aici un kil de fasole uscată. Ce am făcut? Am pus-o de seară în apă și asta o să pun prima oară acum la foc ca să nu pierd timp. După aia, ce mai avem aici? Gogoșar, ardei roșu, ardei capia, ce găsiți. Imediat o să mă duc să completez că mai îmi trebuie un kil. Fug la piață și la duc. Morcovi, 4-5 morcovi, jumătate de kil de morcovi, opțional, 3-4 căței de usturoi, 4 frunze de dafin, 2 kg de ceapă. Aici am un suc de roșii concentrat, sunt aproximativ 800 de mililitri și din roșiile astea o să mai fac puțin suc, să am aproximativ 1,5 litru de suc de roșii. Ulei, 600 de mililitri de ulei aproximativ, dacă e nevoie mai punem. Sare grunjoasă, o să-i punem o lingură, două în funcție de gust. Piper boabe și aici un secret mic care vi-l dă Don Sebi. Am boia dulce afumată. Mai ales pentru cei care nu puteți să-l faceți la focul cu lemne, boiaua afumată îți dă un gust, îți dă un toc foarte bun la această rețetă. Nu vă mai rețin, pun fasolea la fiert, fug să mai aduc un kil de ardei, începem să-i curățăm și să vedeți cum pregătesc. Dacă toți sunt la curte, o să vă arăt pas cu pas cum pregătesc eu această rețetă la mine acasă, prietenii mei gurmanzi. Mă duc să pun fasolea la foc. Ce am făcut între timp? Am fost iar la piață și am completat cu ardei. Am curățat ceapa, morcovul, toate cele, am dat drumul la foc, e important, eu vreau să am jar, să-l fac la jar și acum începem să curățăm ardeii. Așa. Și imediat o să vă arăt, o să-i tăiem mărunt și trecem prin mașina de tocat. O să vedeți cum procedez. Gramele, kilogramele exacte vi le las eu sub acest video la Sebi acasă. Vedeți, eu încerc de sâmburi. Mereu câteodată îi spun, îi spăl pe din afară, pe dinăuntru. Sebi, înăuntru de ce-i spăl? Din cauza sâmburilor. Așa îi dai un pic și s-au dus sâmburi. Nou cuțitaj la Sebi acasă, am făcut și un mititel așa. Ca să avem toate tipurile de cuțite. Uitați, avem șantocul, avem bebelușul meu și tot ce vreți găsiți, cei care nu știți, la Sebi, shop, la sebiacasă.com. Acolo o să găsiți tot ce vreți. Cuțite de calitate doar. Partea asta albă, dacă aveți ardei așa mari ca mine, partea asta albă, eu încerc să le dau la o parte. Vedeți? Dacă nu cu gogoșar și cu ardei capia, ai noștri românești. Odată curățați, eu acum iau și îi tăiem așa în bucățele pentru mașina de tocat sau robotul de bucătărie. Eu o să-i trec prin robotul de bucătărie. Ați văzut la rețeta de zacuscă de ghebe, de ciuperci? Le-am făcut manuality. Dar astăzi o să folosim robotul. Așa. Îi tai pe toți și o să procedez cu ceapa la fel. Hop. Acum, așa o să procedez și cu ceapa. O tăiem, să ajutăm robotul de bucătărie sau mașina de tocat, ce vreți voi. Gata, acum trec ceapa prin robotul de bucătărie, dar aveți grijă, nu trebuie să o facem ciorbă. Îi dăm de 2-3 ori. Ca să-și lase zeama, eu ce fac? O iau aici și o pun într-o sită. Și o lăsăm aici, astfel își scurge și zeama. Am terminat cu ardeiul. Vă spun imediat ce am făcut. Am dat ardeiul prin robot, morcovul, ceapa și acum vedeți ce facem cu fasolea. Fasolea este fiartă. Eu am vrut să termin prima oară cu toate operațiunile pregătitoare și astfel să vă explic vouă pas cu pas. Fiți atenți, fasolica mea. Am pus-o la fiert în oala minune, pentru că îmi place să fiarbă mai repede și ia fiți atenți, filmează aici. Am pus-o să-și lase toată această apă. Această apă este aur. Eu folosesc astăzi suc de roșii concentrat și aici am ras câteva roșii. Dar dacă folosiți bulion, aproximativ 400 de grame de bulion și aveți nevoie de lichid, această apă o pune și o amestecați cu bulionul. Aur! Gust, trebuie să scoatem și gust. Fiți atenți cum procedez eu cu fasolica. Păi ea nu mai trec prin robotul de bucătărie, o facem manuality. Dar înainte vreau să vă spun ceva. Ardeiul eu l-am luat direct și l-am tocat mărunt sau l-am trecut prin mașina de tocat. Dacă vreți să-l coaceți înainte, puteți să-l coaceți. Dacă vreți să puneți 2-3 vinete, puteți să puneți 2-3 vinete. La această rețetă, prietenii mei gurmanzi, libertate. Puneți tot ce vă place vouă mai mult. Trec să vă arăt cum fac fasolea și începem să pregătim. Pun fasolea aici și cu acest aparațel de piure o pisăm. Ce vreau să vă spun? Aici puteți să faceți, să pisați toată fasolea bine sau să faceți cum fac eu. Eu o mică parte din fasole o las întreagă. Când vreți în borcan să vadă bobul de fasole. Mie așa îmi place. Dacă nu, o pisăm pe toată. Vedeți? Fasolica, ia uite ce ușor să face. Și cum le arăt eu la prietenii mei gurmanzi, pas cu pas, cum o fac aici la curte, ca să vedeți că și voi puteți să faceți la fel de bine. Bun. Le las aici, mai pun un lemn pe foc și trec să pregătesc focul. Dacă am uitat să vă spun ceva pe parcurs, până la sfârșitul videoului, eu o să vă spun tot ce este de spus. V-am spus, fiți atenți, ceapa. Am pus aici să-și las, ia uitați, vedeți?
Ia uitați câtă zeamă și-a lăsat ceapa aia. Această zeamă să nu o pun în ulei. Un caz simplu, singular. Mami, filmează-mă, te rog, pentru că eu acum o să-mi iau aici tripodul și o să începem să-l centrez un pic. Ei, lanț, nu cădea. Ce v-am spus și la rețeta de gulaș, căutați gulaș unguresc Sebi la ceaun, tot așa. Aici lăsăm focul mai mic sau mai mare, depinde de jar. Uite, eu prima oară îl urc mai sus. Uaa! Mi-a intrat fumul în ochi. Prima oară îi adaug uleiul. Dacă avem nevoie de ulei pe parcurs, o să mai adăugăm. Și acum vreau să vă spun ceva. Dacă vreți să faceți o zacuscă dietetică, cum am făcut la zacusca de vinete fără coacere, să nu prăjim nimic, le puteți pune toate aici să fiarbă. Dar eu astăzi le prăjesc. Eu acum arunc 2 căței de usturoi aici, să-și lase puțin gustul de usturoi în ulei. Este ceva opțional, nu sunteți obligați să faceți acest lucru. Când uleiul s-a încins, l-am aromatizat puțin așa, scoatem usturoiul, vedeți? Să nu-l ardem, după aia îl punem înapoi. Am dat o frumoasă aromă și acum, prima dată, trecem și adăugăm ceapa. O punem aici la călit. Zacuscă de fasole la ceaun. Dacă vedem că focul este prea tare, îl ridicăm mai sus. Ceapa a luat o culoare frumos aurie, stai să mă dau din fum. Și acum îi adaug și morcov. Adăugăm și morcov, așa. Morcov mai mult, mai puțin sau nu puneți deloc. Dar eu cred că puțin morcovior îi vine bine aici. Și le lăsăm să se împrietenească între ele. Și eu o fac cu plăcere. Fiți atenți, cățelușii dorm. Te rog frumos, filmează cățelușii, să nu-i scol. Filmează repede aici jos. Ia uite, ia uitați, cățelușii dorm. Și până și lor le place zacusca mea. Au trecut aproximativ 15-20 de minute, le-am lăsat aici bine să-și lase tot gustul în ulei. Și acum trecem cu ardeiul. Da? Ați văzut, în tot acest timp le-am amestecat. Punem ardeiul. Ardeiul, ceapa, cum vreți, dacă le vreți mai fine, mai fine, mai mari, mai mari. Câte bordei, atâtea obicei. Și acum este momentul să adăugăm ce v-am arătat la zacusca fără coacere. Fiți atenți ce adaug aici. 3 pietre. Eu țin aceste pietre doar pentru zacuscă și când fac ceva la tuci. Și acum mă întrebați iară, sunt bine spălate. Pietre de râu, de mare, în ce zonă trăiți? Sebi, de ce le pui? În momentul când noi punem pietrele și amestecăm, aceste pietre ne ajută să nu se prindă de fund, să nu se lipească zacusca. Tu când amesteci piatra, curăță fundul tuciului. Ăsta e secretul, vi l-am arătat la celelalte rețete de zacuscă. Și cei care mă urmăriți în YouTube, aici vă las câteva rețete de zacuscă, cu vinete, cu coacere, fără coacere, de ciuperci și asta cu fasole. Prietenii mei, urmați, dacă sunteți noi la Sebi acasă, like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și urmăriți-mă în YouTube, Facebook, TikTok și Instagram, la Sebi acasă. Fiți atenți, acum a început să fiarbă și eu îi adaug prima lingură de sare. Este o lingură de sare grunjoasă neodată. De multe ori încep Sebi e multă. Atenție la sare, o lingură de sare fină, rafinată, nu e la fel cu una de grunjoasă. Voi pune sarea după gust. Eu îi adaug prima lingură de sare grunjoasă, pentru că la fiert avem nevoie și de sare. Vedeți? Sare grunjoasă, de mare sau de salină, de ce aveți? Pentru că această sare este mult mai naturală și are o putere de sărare mult mai mică decât cea rafinată. Haideți să vedeți ce am făcut. Vino, te rog frumos aproape, uite, eu tot în acest timp am amestecat. Vedeți cum a început să-și lase găuri. Și acum vreau să vă explic ceva foarte interesant. Am pus ardeiul, n-am pus niciun lichid, doar ardeiul cu zeama care și-a lăsat-o, le-am lăsat să se năbușească. Și timpul este aproximativ 30 de minute de când am pus eu ardeiul. Și vedeți că își face găuri deja, cere lichid. Și vreau să vă spun acum ce fac, punem lichidele. Punem lichidele, așa, pun sucul de roșii natural, eu am făcut cu suc de roșii natural și pun acest suc concentrat de roșii. Piper boabe. Eu pun aici aproximativ o lingură, așa, o lingură. L-am pus. Și la sfârșit îl corectez cu piper proaspăt măcinat. Dar acest piper boabe dă un gust foarte bun. Eu vi le spun pas cu pas, deoarece mă întrebați, Sebi, nu ne spune că știi. Nu, eu sunt urmărit de 80% de mămici și de bunicuțe care au gătit toată viața lor și știu mai bine ca mine. Eu doar le dau idei acestor persoane. Dar sunt persoane care mă întreabă, Sebi, câte minute ai pus aia, cât ai pus și de ce? Și eu vă spun astăzi, ca la școală, pas cu pas, ca să nu greșiți cu zacusca. Acum, dau totul la o parte, Mila. Acum putem să punem și usturoiul. Usturoiul l-am tocat pe tot, îl pun înapoi. Îi pun 4 frunzulițe de dafin, așa 4-5 că-s micuțe. Ajungem la punctul final. Fiți atenți, vedeți? Ea încă mai are puțin lichid. Nu vă spun timpul de fierbere, aproximativ o oră a stat, poate chiar mai bine de o oră. Dar uitați cum trebuie să arate zacusca când punem fasolea. Filmează de aproape, te rog, așa. Și acum ce fac? Luăm fasolea care
care am pisat-o, o luăm și o punem așa. Adăugăm și fasolea boabe, v-am spus, după gustul fiecăruia. Dacă vreți să o pisați pe toată, o facem și le amestecăm. Vă spun, fasolea o să lege bine această zacuscă. Și le lăsăm 15-20 de minute ca să pătrundă tot acest gust și în fasole. Și după aia trecem la momentul să umplem borcanele, cel mai așteptat nu. Acum este momentul să-i dăm punctul final de sare și piper. Așa, după ce a fost bine amestecată, o luăm și o gustăm. Aici intervine gustul bucătarului. De-aia nu ies toate mâncărurile la fel, pentru că nu fiecare are același gust. Și fiecare să o dea după gustul lui. Sare. Trebuie sare. Sarea plus că nu trebuie să exagerăm cu ea, dar este și un bun conservant. Și acum, cum v-am spus la început, dacă vă place, deși zacusca mea este perfect, are un gust, îi punem puțină boia afumată. Boia dulce afumată. Dacă faceți zacusca acasă la gaz, puneți puțin mai mult. Această boia vă dă un gust incredibil de bun. Bineînțeles, dacă vă place. Eu aici l-am lăsat, după cum vedeți, așa, un pic, cum ar fi fost la cuptor. L-am lăsat după ce am pus fasolea încă 15 minute. Dar vedeți, la foc mic, sus, ia uitați cum face. Ca să-și intre gustul. Acum trec și îl pun în borcane. Dar nu înainte să vă spun că aici am dat gustul de piper și de sare după gustul meu. Puneți, amestecați, gustați, știți? Haideți, trecem să-l punem în borcane. Gata. Am ajuns aici la masă și acum haideți să vă explic ce am făcut. Am trecut imediat când e zacusca fierbinte și am pus-o în borcanele bine sterilizate, care ați văzut că le-am sterilizat. Ce făceam? Eu le luam, le umpleam și cameramanul le ia și le șterge. Aici trebuie să lucrăm în echipă. Le-am bătut bine ca să scot tot aerul din ele. Este fierbinte încă. Bun. După cum ați văzut, eu am pus pietrele. Pietrele nu le băgați în borcane, prietenii mei gurmați. Am scos pietrele, dar uitați, pe fundul tuciului, cât sunt eu de atent, mereu să prinde puțin, ați văzut, s-a prins, uitați cât s-a prins. Vedeți la mine? Cum vedeți acum. Și aici, ăsta e ultimul borcan. Ce am scos după fund, ăsta e primul borcan care o să-l mâncăm. O să-l lăsăm aici. Și nu-l sterilizăm. Care m-ați întrebat în multe comentarii la rețetele de zacusca anterioare. Sebi, capacele trebuie să fie noi? Nu trebuie să fie nou capacul. Capacul trebuie să fie bun. De ce spunem noi? Pentru că în momentul când deschizi un borcan de orice de conservă, îl bați. Și dacă tu ai bătut bine capacul, când îl închizi acum, el prinde aer. Dacă capacul nu închide hermetic, să strică zacusca. Un punct important. Deci capacul, dacă nu e bun, cumperi unul nou. Al doilea lucru. Sebi, ce fac să nu se crească zacusca? Aici vă dau două lucruri foarte importante. Ascultați-mă cu atenție. 1. O mâncați repede, sau o dați la prieteni să o mănânce repede, sau faceți ce vă spun. Rețeta de zacuscă fără coacere. V-am arătat cum se sterilizează la cuptor. Și vă repet acum, pentru cei care aveți răbdare să mă ascultați. Luați acum borcanele, încălziți cuptorul de acasă la maxim, cât aveți, 220-250 de grade. Îl încălziți la maxim. Când este cuptorul încălzit la maxim, luați borcanele toate așa cum le vedeți acum, le puneți pe o tavă în cuptor. Închideți cuptorul și opriți cuptorul. Fără să deschideți ușa, le lăsați acolo până să răcește cuptorul. Aveți zacuscă 2-3 ani fără probleme. Când le scoateți, le puneți capacele și în cămară sau unde vreți. Al doilea, la clasica, ce o să fac eu astăzi. Vedeți, aici am pus într-un tuci o cârpă pe fund și mă întrebați de multe ori. Se vede ce pui cârpa aia? Cârpa aia este simplu. O punem doar când, în momentul fierberii, să nu facă glâng să se spargă borcanul. Un caz puțin probabil, dar se poate întâmpla. Și eu astăzi o să o fac așa pentru că nu vreau să încălzesc cuptorul. Și acum ce fac? Iau borcanele mele și aici între timp vă spun, am zacuscă, produs finit. Fiți atenți. Am făcut. Gata. Capacul ăsta nu e bun. Deci capacul ăsta am aici un borcan de zacuscă stricat. Ăsta nu e bun. Mereu trebuie să faceți așa. Dați în dreapta și strângeți. Clac. Ăsta e bun. Pentru că aici avem o problemă. Dacă capacul nu e bun, zacusca se strică. Așa? Fac. Și le închid pe toate. Le-am umplut și acum le pun în apă. Și în rețeta de roșii la borcan pentru iarnă m-ați întrebat, Sebi, la noi în țară mereu am văzut că se pune până la 3 sferturi borcanul de apă, tu le-ai pus toate. Vedeți, cea mai bună rețetă de roșii, ca să o țineți 2 ani, fără niciun conservant, nici sare, nici zahăr, nici aspirină, și este o rețetă de excelentă. Roșii la borcan, Sebi, căutați. Și acolo m-ați întrebat de ce le-am astupat cu apă. După cum ați văzut, acolo eram cu niște prieteni spanioli care ei au avut altă cultură tot și am probat și este adevărat. De ce le astupi? În momentul ce am vorbit înainte, dacă dopul nu închide, dacă capacul nu închide bine și le pui peste, îți intră apă înăuntru. Dar dacă capacul e bun, poți să le astupi și din momentul în care începe apa să fiarbă, le lăsăm să fiarbă
între 18-20 de minute. Dăm tuciul jos de la foc, le lăsăm să se răcească în apă, le scoatem, le întoarcem și aveți aici zacuscă un an, doi sau până cât puteți voi să o țineți. Vedeți cum am pus borcanele? Imediat o să vă arăt, le pun la foc, acesta îl mănânc eu astăzi, iar pe acesta îl dau la un prieten gurmand al meu care este aici în apropiere că vrea să mănânce. Le pun la foc și vă spun ceva, oriunde v-ați afla, nu uitați, sunteți iubiți și probați cu încredere această zacuscă, dați-i acasă și vă iubiți să vedeți celelalte rețete de zacuscă. Prietenii mei gurmanzi, vă las să vedeți cum le pun la foc. Ciao, bye bye!